Doamnelor și domnilor, prima săptămână a Festivalului Internațional George Enescu s-a dovedit a fi una de-a dreptul magică, electrizantă, care a ridicat publicul în picioare încă de la primul concert. Vă invit să vedeți în minutele următoare principalele evenimente ale acestei săptămâni muzicale. Începe Agenda Enescu 2015. Primele acorduri ale Rapsodiei numărul 1 în La major, opus 11 de George Enescu, au deschis festivalul duminică seară la Sala Mare a Palatului. Bucureștiul a intrat astfel în magia marii muzici până în 20 septembrie. Sub bagheta dirijorului Cristian Iervi, instrumentiștii Orchestrei Române de Tineret au interpretat cu vitalitate partitura enesciană. A urmat Sibelius, concertul pentru vioară și orchestră în re minor, opus 47. La vioară, celebra solistă Chang. Primul concert s-a încheiat cu un regal muzical, iar emoția a învăluit Sala Palatului odată cu acordurile cantatei Carmina Burana de Carl Orff, într-o adevărată superproducție internațională. Orchestra Română de Tineret, Corul Filarmonicii Radio, Corul de Copii Radio, dirijorii corurilor Iosif Ion Pruner și Voicu Popescu, soliștii Jennifer O'Laughlin, soprană, Max Emanuel Țențici, contratenor și Daniel Schmutzhard, bariton, totul sub bagheta inspirată a lui Cristian Iervi. Sonorități pline de culoare, ritmuri trepidante, contraste spectaculoase, totul s-a împletit într-o interpretare plină de vitalitate, iar publicul a vibrat în magia muzicii.
Sarah Chang, thank you for accepting this interview for the Romanian television, and thank you for being again here in Bucharest. Very, very happy to be here. Thank you. I have to tell you, prior to our encounter, I have watched several interviews of yours, and I was amazed once again of how down to earth you are, and so very open about your activity, your career and life. Thank you. And this is another, let's say, display of humanity in a huge internationally artist. So thank you very much for being like that. Oh, thanks. Because for an interviewer, this is always the best scenario. Oh, that's really nice. Thank you. How do you keep yourself so down to earth? I have a mom. I have a mom who will not take any BS from me, right? And it doesn't matter how many concerts I do or how many recordings I made or how many awards I win. She doesn't care. She needs me to be Sarah, you know? And she wants me to be a well-raised daughter and be a good person and do the right thing and all this other stuff, the career, the concerts, the awards, that, I mean, at the end of the day, really means nothing, right? Because if you don't have a good heart, and if you're not, you know, good to your family and your friends and all that, I mean, all that, it means very, very little. So I think at the end of the day, it really does come down to, you know, your parents and your family upbringing, and hopefully you have at least one person in your life, you know, who will bring you down to earth and will always be really honest with you. Because frankly, we're in a business where everybody is saying, how wonderful you are, and we loved your concert, and we love your dress, and you're like the best thing since like sliced bread, you know? and if you're not careful, you start believing that, and that's really dangerous. So, you know, it's good to have at least one person in your life that can always bring you down to earth and who is gonna be painfully honest to you all the time, and just make sure that your head isn't in the clouds. Well, you always have a good time remembering your audition with Zubin Mehta for New York Philharmonic, and the fact that you basically entered that concert with no rehearsal with the orchestra, just with the maestro himself, and you just grabbed that moment. Did you ever have second thoughts? I didn't have second thoughts because it happened so quickly, and I was so young that there wasn't really time to contemplate, should I do this, should I not do this, what are the repercussions if I do this or if I don't do this. I mean, there was no time to think about that because I auditioned for him on a Thursday afternoon, and then he called me on Friday. You remember the days? Yes, I remember the days because it changed my life. It changed my life. Maestro Mehta called me on the next day, on the Friday, and said, would you like to make your debut tomorrow on Saturday evening? And I remember thinking, okay, it's Friday. I literally have one day to prepare for this. And he also said, I can't give you a rehearsal because we finished all our rehearsals today. There's no orchestra rehearsal to give you, but I can meet with you with the pianist 1 hour before the concert if we can go over tempo and stuff like that. So I said, yeah, sure, because I was 8 and stupid and, you know, and fearless. And I remember my mom and my dad freaking out, and mom tried to like find a dress that would fit me to wear the next day. And I had What piece was it? I played the Paganini concerto, the first concerto, and I had played the Paganini, the Tchaikovsky, and the Bartók concerto for Maestro Mehta the day before, on Thursday. So he asked me whichever piece I wanted to play. You know, he gave me a choice. He said, whichever of the 3 that you want to play, we're totally fine doing it. So I chose the Paganini, and then the next day on Saturday, we went on stage and we did the Paganini concerto together. And to this day, it's so great when it works out, but it's never recommended that you go on stage without a rehearsal. But when you have the most phenomenal conductor on the face of the planet right with you, and you're so little, so everybody's like really watching your bow and your hand and trying to be with you and playing almost like chamber music, and everybody's attention is so focused on your playing that really, even if we had rehearsed, it would not have gone any better. Really, we were so in tune with each other and everything just sort of clicked in place. It's one of those once in a lifetime sort of things, you know, so I got very lucky. Well, I had the chance of interviewing quite a few of famous violin players, and I have a question to you as well. Since you play on a 1717 Guarneri del Gesù violin, that was Isaac Stern's violin, I was wondering, even today we have the best accomplishments in technique. The wood
it has to be amazing. We have very, very good manufacturers. Still, every one of you chooses to play on a historic violin. Why is that? I actually don't know the answer to that. You know, I know I do actually have a few colleagues of mine who like modern instruments, you know, and if given a choice, they choose to play on a modern instrument. There are a few of my colleagues who do that. I like my guaneri. It's a phenomenal instrument. Yes. I think part of it is just my sentimental attachment that, you know, I got it from Mr. Stern. And he was one of my teachers, and he was part of my life, and he was very much of a sort of musical godfather figure to me. So just the fact that I got it from him just means so much to me, that this violin really has become a part of my life. But I think when it comes to, you know, Stradivariuses, guaneris, there's something not just in the wood, but the varnish and the age. You know, age. I mean, these are 300-year-old instruments, and I think there's something that comes with that sort of maturity. And even with all the technology that you have, and you can replicate just about anything these days, you can't replicate age. Exactly. So I think there's just a little something extra there that comes with just a natural aging process. But I mean, having said that, I've seen some phenomenal modern instruments out there. So it really depends on your personal taste. Prima seară a festivalului s-a încheiat sub cupola Ateneului Român, unde corul național Madrigal Marin Constantin, condus de Ana Ungureanu, a interpretat un program de muzică sacră și profană, ars nova și renaștere, de la baladele lui Guillaume de Machaut la madrigalele lui Claudio Monteverdi. Armonia impresionantă a vocilor a încântat un public ce a savurat până la ultimele acorduri o noapte cu adevărat magică. Nu a lipsit ansamblul Codex, muzică veche din Transilvania. La conferința de presă organizată la Sala Palatului cu o zi înaintea deschiderii festivalului au participat alături de oficialități și organizatori și soliștii concertului inaugural, violonista Sara Chang, contratenorul Max Emanuel Zențici, soprana Jennifer O'Laughlin, precum și dirijorul Cristian Iervi. În intervențiile lor au subliniat cu toții importanța acestui eveniment muzical internațional în promovarea creației enesciene pe plan mondial. To come here to celebrate actually the giant, so to say, of Romanian cultural being, I think, in the world. You know, it's embodied in George Enescu. It is the embodiment in someone of the whole national identity. And to have a festival which celebrates this kind of pillar of culture is
I think, in my opinion, the best way to see how culture and society and environment, language, everything from folklore to written text to art, everything is connected. And actually, so lucky to have this incredible, you can say not only musician, but artist, generally artist, cultural figure that is recognized, first of all, by Romania, but now as the ambassador of Romania to the world. Is something very, very special, and I think this is definitely a step in the right direction, because I can't think of, do you know of a single festival, an international festival like this, say even in the States, where they focus it and name it after, one single composer? I mean, it's very, very unusual. So I think it is something that you're doing quite right at this stage. Bucharest and Romania becomes almost like a country that I'm getting more and more acquainted with, which is very nice. To arrive in a city where you know where to go and to see the places, and it becomes very familiar. And I'm very looking forward to the concert, because I was always very happy to perform here, as I always had the feeling that the audience was very knowledgeable, very young, and in sense of young, I would say as very young spirits. Pentru toți melomanii care nu au reușit să prindă un bilet la concertul preferat din cadrul Festivalului Enescu, există o soluție. Puteți merge la cinema. Astfel, spectatorii neconsolați cu ideea că nu au mai găsit bilete pentru sălile de concert pot totuși spune că, mergând la cinema, sunt parte dintr-un eveniment premieră. Noi suntem mai mult decât un simplu cinematograf. Aniversăm 4 ani în septembrie și suntem primul cinematograf din țară și nu numai, care a dezvoltat o stagiune de evenimente culturale. Pentru noi este foarte important să venim și să promovăm astfel de evenimente. Parteneriatul nostru în exclusivitate cu Festivalul George Enescu a început acum 2 ani. Ne-a fost oarecum teamă, pentru că nu știam lumea cum o să reacționeze. Dar am fost plăcut surprinși să vedem că am avut un număr destul de mare de spectatori și în același timp erau foarte bucuroși că au putut să vină să vadă la noi concertele. S-a auzit foarte bine, s-a văzut foarte bine. Noi transmitem cu ajutorul TVR în HD și în același timp puteau să stea confortabil în scaunele noastre și să vadă concertele. Biletele se vând foarte repede și cei care doresc să vadă concertele în direct nu mai au această posibilitate. Și atunci am încercat să le oferim cu ajutorul tehnologiei și cu ajutorul locației noastre accesul la aceste evenimente. În mare parte sunt tineri. Am văzut și familii cu copii. Evident, sunt și iubitorii de muzică clasică care merg și la Ateneu și la Sala Palatului, dar poate din diferite motive nu au reușit să-și achiziționeze un bilet și astfel vin la noi. Biletele se pot achiziționa la noi pe site sau la casele de bilete. Deja ne-am început vânzarea în luna iunie și se pot cumpăra până cu 5 minute înainte de începerea spectacolului sau chiar după. Noi avem toate concertele de la Sala Palatului și majoritatea de la Ateneu. Am spune că avem și 3 concerte pe zi pe care le transmitem în direct. Da. Sunt undeva un total de 45 de spectacole. Le preluăm pe toate de la ora 19:30, majoritatea de la ora 17 și câteva cele de la miezul nopții. Noi o să transmitem concerte și în 5 orașe din țară. Avem 5 locații partenere care au fost destul de curajoși să intre alături de noi în acest proiect
și ei nu vor să transmită un număr mare, cum transmitem noi, ea undeva într-o medie de 10-12 spectacole, sunt cele mai importante spectacole și orașele partenere sunt Constanța, Pitești, Oradea, Cluj și Timișoara. I-am surprins la repetiții pe muzicienii din Quartetul Belcea. Formația a fost fondată în urmă cu 20 de ani la Royal College of Music din Londra, de Corina Belcea, violonistă din România, și de violonistul polonez Krzysztof Korzelski, cărora li s-au alăturat Axel Schacher la vioară și Antoine Lederlin la violoncel. Quartetul Belcea împarte rezidența la Vienna Concert House cu Quartetul Artemis din 2010, fiind în același timp quartet în rezidență la Guildhall School of Music and Drama din Londra și la Ateneul Român. La recitalul susținut în Festivalul Enescu, Quartetul Belcea l-a avut ca invitat special pe violoncelistul Valentin Erben, alături de care a interpretat quintetul pentru 2 viori, violă și 2 violoncele în do major de Franz Schubert. Doamnelor și domnilor, emisiunea noastră se apropie de final. Vă dau întâlnire și săptămâna viitoare, sâmbătă și duminică, tot aici, pe TVR2, de la ora 18:30. Vă mai spun că TVR2 transmite în această seară, de la ora 22:30, în direct de la Ateneul Român, concertul formației The King's Concert, sub bagheta dirijorului Robert King. Și nu uitați, la Festivalul Internațional George Enescu, magia există. Pe curând!